De la botează și botezăm cai să le fie bine tot anul și mult sănătate. Voi în fiecare an veniți aici? Da, fiecare an. Așa e tradiția, trebuie să o respectăm, că altfel se duce. După ce ai botezat, ce faceți? Îi plimbăm o leacă și pe urmă acasă, să o zinească. Nu vă e frică să mergeți așa pe asfalt cu... Nu, ei, suntem învățați. Vă și faceți și întrece? Da, dacă suntem stabil că nu cădem după cal. Dar l-ai obosit puțin, văd că iese arăt. Stă o leacă și formă, mai faci, mergi acasă. Și după ce e botezați acum, cum se simt că ai? Mai sunt bine. Mai sănătoși, da. Dacă e botezați? Da, da. A fost un an în care nu l-ai botezat? Nu. În fiecare an, da. Uști.
Vine prin gustare din apa aceasta, venirea cea nevăzută a Duhului Sfânt Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să audă Domnul Dumnezeu glasul rugăciunii noastre celor păcătoși și să ne mântuiască pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu, născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Rinșine și unii care cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Treime mai presus de fire prea bună, prea dumnezeiască, atotputernică, a toate văzătoare, nevăzută, nepătrunsă, făcătoarea ființelor celor înțelegătoare și a care vine în lume, strălucește și într-un mine nevrednicul slujitorul tău. Luminează-mi ochii minții mele ca să îndrăznesc a lăuda binefaceri și purtarea puterea ta cea nemăsurată. E bine primită rugăciunea ce se aduce de mine pentru poporul tău. Și mă iartă ceea ce ești prea bună ca să strică de tine fără de o sfântă și să crezi și acum te slăvim pe tine, Stăpână, iubitorule de oameni, atoțitorule, împărate, cel ce ești mai înainte de veci. Te slăvim pe tine, Diziditorule și Făcătorule a toate. Te slăvim pe tine, Fiule al lui Dumnezeu, unul născut, cel ce ești fără tată din mamă și fără mamă din tată. Că la praznicul ce a trecut prunc te-am văzut, iar la acesta de acum desăvârșit te vedem pe tine, cel ce te-a arătat desăvârșit Dumnezeul nostru din cel desăvârșit. Astăzi luna curată, luminoasă, luminează pământul. Astăzi stelele cele luminoase cu lumina strălucirii lor lumea înfrumusețează. Astăzi norii răurează din cer omenirii ploaia dreptății. Astăzi cel nefăcut de bunăvoința sa este atins cu mâna de către făptura sa. Astăzi prorocul înainte mergătorul se apropie de stăpână, că stă înaintea lui Dumnezeu, pogărârea aceasta poporului cu venirea Domnului. Astăzi ne-am izbăvit de Sfântul cel Vechi și ca un Israel nou ne-am mântuit. Astăzi ne-am izbăvit de întuneric și cu lumina cunoștință de Dumnezeu ne-a luminat. Astăzi întunericul lumii se risipește cu arătarea Dumnezeului nostru. Astăzi toată cultura se luminează de sus ca o păcrie. Astăzi, Făcânte, că n-ai suferit, Stăpâne, pentru îndurările mile tare să vezi neamul de mânescul mii de diavol, ci ai venit și ne-ai mântuit pe noi. Mărturisim farul tău de strimina ta, nu te imunit facerea ta de tine. Poate fi de omenească în sfârșit pe cântă și pe care l-ai sfârșit cu nașterea ta. Sfințește toate și sfințește apa aceasta. Ultimari viitoare de oameni împărate, vină și acum prin pogorârea Sfântului tău Duh care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Arbitorule de oameni împărate, vină și acum prin pogorârea Sfântului tău Duh care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Amin. Și dă tuturor celor ce se vor atinge de dânsa și se vor stropi
și o vor gusta. Sfințire, sănătate, curățire și binecuvântare. Și miluiește, Doamne, pe binecredinciosul popor român de pretutindeni, pe cărmuitorii țării noastre, pe mai mari orașelor și satelor și pe viitoarea de Hristos voastră. Adu-ți aminte, Doamne! Pe tine numindu-te și Duhul închis de porumba a devenit întărirea cuvântului cel ce te-ai arătat Hristoase Dumnezeule și lumea ai luminat mărire ție. Închinarea trăimei s-a arătat, cu glosul Părintelui a mărturisit ție, de iubire pe tine, prindu-te, și Duhul întinde porumba a devenit, întărirea cuvântului, cel ce te-ai arătat, Hristoase Dumnezeule, și lumea ai luminat mările ție. Iordan, cu glosul Părintelui a mărturisit ție, fiu iubit pe tine numindu-te, și Duhul întins de porumb a adeverit întărirea cuvântului. Cel ce te-ai arătat, Hristoase Dumnezeule, și și Duhul închid de porumba a devenit întărirea cuvântului cel ce te-ai arătat Hristoase Dumnezeule și lumea a luminat mărire ție. Jordan botezându-te, Doamne, închinarea treimii s-a arătat. Să-mi amăzuri, să-ți fie, să-mi iubi pe tine, nu-mi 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 iubi pe tine, nu-